Mult timp am crezut că trebuie să fiu pregătită înainte să încep, să știu mai mult, să am mai multă încredere, să am mai puține emoții, dar de fiecare dată când venea către mine o oportunitate puternică, spuneam, mai aștept puțin. Nu sunt încă pregătită. Până când, într-un moment, viața m-a oprit și m-a făcut să văd lucrurile altfel. Sora mea s-a îmbolnăvit. Lupta ei, durerea ei și dorința ei de a trăi m-au făcut să văd că nu mai e momentul să amân. Și atunci mi-am pus o întrebare simplă. Eu ce mai aștept? În timp ce unii oameni luptă pentru viața lor, eu așteptam să fiu perfectă. Atunci am înțeles clar, nu ai nevoie de perfecțiune, ai nevoie de curaj. Curajul să începi, chiar dacă nu știi tot, curajul să vorbești, chiar dacă ai emoții, curajul să fii acolo pentru oameni, exact așa cum ești. Pentru că oamenii nu au nevoie de oameni perfecți, au nevoie de oameni reali, prezenți și autentici. Și poate că nu ai toate răspunsurile, dar ai suficient cât să ajuți pe cineva să facă o alegere mai bună în viața lui. Din acel moment am ales să nu mai aștept și să nu mai amân, să acționez. Pentru că undeva există un om care nu are nevoie de perfecțiunea ta, are nevoie de curajul tău. Și sunt momente în care, chiar dacă eu credeam că sunt puternică, sora mea mi-a insuflat curaj. Așa că te las cu o întrebare. Tu ce mai aștepți ca să începi?